Există două locuri de parcare cu handicap. Întrebarea e cum urca cu mașina pe pietonal, pe spațiu pietonal, ca să nu la parcare cu handicap. Ia să vedem. Nu mai, pe unde? Pentru că-s garduri, ia. Nu există acces. Nu există, nu pot să fac. Decât dacă intri pe spațiu interzis, pe pietonal. O altă mare realizare, marca Emil Boc. Aici e pentru biciclete sau ceva? Nu știu ce e aici. WC-ul. WC-ul este aici. Da, ok. Și? A, deci e și 50 de bani, ok, pe bani, dar... Mă, întrebare, pe unde ajung eu la parcarea cu handicap? Hai să ne uităm. Să vedem pe domnul Emil Boc, titorul acestui oraș de 5 stele. Lasă și e. Și-o fulgerat. Locuri cu handicap, două locuri, aparent. Și nu ai cum să ajungi. Sunt o persoană cu handicap, aș fi dorit să parchez pe locul meu, destinat pentru mine. Dar nu ai cum să ajungi. Respectele domnului Emil Boc. Respectă oamenii cu handicap. Adică să pișe pe ei, cu alte cuvinte. Pare rău pentru expresie. Ceva discotecă în ceva hală. De privat. La viteză ești mult, normal. La plimbare. Nu vreau să mă scap de ploaie. Eu vreau să văd intrarea. Dacă locul este acolo... Locul este acolo, știi, nu ai unde să intri decât aici. Mă, dacă locul este acolo pentru handicap, trebuie să fie o intrare. Sau domnul Boc nu respectă nicio lege ca și 448-ul. Că nu respectă. Că nu ai pe unde, nu intra pe lut. Nu știu. Vreau să vin la par să parchez la locul meu. Domnul Boc... Sau nu-i coborât pe scările pietonale, ferească? Crede că am ceva tank. L-a dus din Transnistria sau din Ucraina. Nu, pe acolo. Pe acolo poți să urci. Hai să ne uităm și până la mașină. Bine că poți camerele, domnul Boc, trăiască camerele. Poate furăm dalele. Și nu poți intra că a pus flori și de ăștia. Hai, cum se deci accesul este interzis, uitați cum este blocat accesul. Așa. Parcarea fiind acolo pe deal unde e toaleta. Deci cum intri să parchezi, nu știu. Nu mai merge că urcăm pe scări. Du-te. Eu mă duc numai până la semne. Deci domnul Boc vrea să parcheze ca și persoană cu handicap sus lângă toaleta dumnealui. Totul de acord. A, dar să vedem semnele. Eu ca un cetățean simplu nu am văzut acest spațiu și nu pot trece de acele vaze cu flori puse care blochează accesul. Frumos din partea domnului primar. Precum bănuiam, nu avem acces. Accesul este interzis cu ieșirea bicicletelor. 5 km la oră, zonă pietonală, încolo este parcarea. Pe lângă aceasta, nu știu dacă se aude în filmare, firele în altă tensiune, care în acest moment când începe ploaia, sunt un pericol pentru cetățenii care sunt în acest parc, în momentul de față.
Bravo, domnul Boc. Să ne mai uităm o dată la semne. Mașina care coboară. Ok. Semnele de interzis. Iar parcarea domnului Boc se află sus pe deal, lângă toaletă. Mulțumim, domnul Boc. Avem acces. Persoane cu handicap, vă mulțumesc.